am crezut. Земля становится, наступит конец света, если наши артисты прекратят радовать нас новыми работами. У Каталины Русу для нас двойной подарок. De fapt, este vorba despre o piesă nouă. Varianta originală a piesei este în limba rusă. Am făcut și o variantă în română, dar este o piesă lirică, o piesă de dragoste, o piesă în care cred eu că s-ar regăsi foarte multă lume, indiferent de vârstă. Но нам этого недостаточно. Мы ждем подробностей о самой песне. Păi, de fapt, sunt niște sentimente care mă caracterizează și pe mine. Este vorba și de toamnă. Toamna este un anotimp melancolic, piesa este și ea o piesă mai melancolică. De fapt, prietenii mei, când au auzit prima dată piesa, careva din prietenele mele, chiar au început să plângă, uite. Ждем еще с лета новый клип Каталины. Сколько можно нас томить? De fapt, da, urmează surprize. Primele dăți de a lui noiembrie sau ultimele dăți a lui octombrie voi pregăti și o prezentare foarte frumoasă a videoclipului la piesa My Name is Love. Пока Каталина заставляет нас ждать, Mariana Shura спешит рассказать о новом клипе. Tot ce ne dorim, împreună viața toată să trăim. Noul meu videoclip, în primul rând, vreau să spun că e vorba de o piesă nouă, un cântec despre dragoste, la care am colaborat cu compozitorul și textierul Adi. Deci piesa se numește Tot ce ne dorim. De fapt, este o piesă pentru îndrăgostiți și am ținut neapărat să filmez la mare. Și uite, chiar acum o lună urmă, pe 20 septembrie, am mers cu o echipă de 5 persoane la Odessa. Deci nu am mers prea departe, pentru că poate să fi fost vară, mergeam și în Italia undeva sau mergeam în Franța. В клипе Mariana появляется с молодым человеком. Любимый или актер? Că toată lumea mă întreabă cine este actorul din videoclip. Este un prieten bun de-al meu, care îi spune Vitalie. Ne cunoaștem de 2 ani și ceva, am făcut cunoștință întâmplător, la o spălătorie auto, nu mai țin minte cum, dar ne leagă o prietenie foarte strânsă și toți au zis că am jucat foarte bine pentru că părem îndrăgostiți. El este mult mai mic ca mine, pot să zic așa, ca un frate, să zicem, да. Tot ce ne dorim, tot ce ne dorim. Наши девушки поют о любви, снимают клипы о любви. Надеемся, что в личной жизни у них все в порядке. И, конечно же, пусть любовь не мешает творчеству.